Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia! Astăzi vom face o citire pentru tine și persoana care te interesează. Vom vedea ce energii apar între voi în perioada următoare. Pentru că avem o citire colectivă, vă invit să luați de aici doar ce simțiți voi că rezonează. Și este o citire fără timp, contează momentul în care asculți acest mesaj, nu momentul când a fost publicat acest video. Și vom începe prin a explora care sunt energia acestei persoane față de tine și energia ta vis-a-vis de această persoană. Și avem aici o reacție foarte puternică din partea ta, ascultătorule, cu această energie a turnului, dar avem de asemenea și această persoană care încearcă să pună lucrurile la loc, încearcă să aducă ceva calm pe situația voastră, încearcă să-ți propună un alt punct de vedere, de ca și cum tu, ascultătorule, te-ai supăra foarte tare sau ai avea pur și simplu o reacție necontrolată în legătură cu ceva ce s-ar putea să afli în legătură cu această persoană. Așadar, avem aici un soi de răsturnare de situație care vine din partea ta, iar această persoană cu această energie a regelui de monede vine să aducă ceva liniște sau liniștire a situației voastre. Această persoană care încearcă prin metodele sale să înfrunte reacția ta puternică și să-ți propună un dialog altfel. Vorbim aici despre persoane care sunt născute în Berbec sau în Scorpion sau în Taur sau Capricorn ori Fecioară. Sau vorbim de asemenea despre persoane în semne de apă care interacționează cu persoane în semne de foc. Așadar, o perioadă destul de agitată între tine și această persoană și spuneam, ceva este la suprafață din interiorul tău, ceva tu reușești să spui până la urmă și s-ar putea să fie adunat acolo foarte multe lucruri pe care nu le-ai exprimat și care acum ies cu foarte mare putere și tind să ajungă la această persoană ca un mesaj extraordinar de zgomotos. Haideți să vedem mai departe despre ce să fie vorba aici între voi. Ce este nespus de tine încă, ascultătorule, și tinde să fie pus pe masă în acest fel. Ceva ce pe tine acum te întristează sau ceva ce pe tine acum te îngrijorează sau ceva ce ție îți provoacă foarte mult regret. De asemenea, o reacție la această atitudine a împăratului, adică s-ar putea ca o parte dintre voi să reacționeze puternic la tendința acestei persoane de a domina, de a te domina, de a controla situația, de a avea toate hățurile în mâna sa. Sau o reacție a ta, ascultătorule, la tendința acestei persoane de a stabili termenii și condițiile poveștii voastre. Adică această persoană care stabilește când vă vedeți, când vorbiți, cum vorbiți, cât vorbiți, ce se întâmplă între voi mai departe, de ca și cum această persoană a impus prea multe restricții în această poveste sau și-a arătat indisponibilitatea. Și pentru tine a fost suficient. Tu ai ajuns la limita toleranței. Este ceva ce pe tine te face să te simți rău. Este ceva ce te face să nu fii în largul tău. Nu îți dă o capacitate prea mare de acțiune sau de exprimare și mai simt de asemenea că în multe cazuri aici tu, ascultătorule, ai de-a face cu o persoană care are o dificultate în a-și exprima sentimentele față de tine. O persoană care are sentimente pentru tine și le ține cumva acolo în spatele scenei, nu reușește să vorbească despre ele, nu reușește să articuleze foarte bine
nu reușește decât să impună aceste reguli, aceste condiții, să te țină din când în când la distanță și să creeze în tine foarte multă frustrare. Și spuneam, iată, reacția puternică care apărea încă de la începutul acestei citiri, care pune pe gânduri această persoană, da? Este un moment de trezire, este un soi de apel al tău disperat la trezirea acestei persoane și la schimbarea acestei situații și explorăm ce se întâmplă mai departe. A apărut din nou energia berbecului, mai avem aici pe cineva din rac, o persoană din rac ar putea interacționa cu cineva din vărsător sau din balanță. Haideți să vedem mai departe ce apare din partea acestei persoane. O ofertă pentru o discuție, o ofertă pentru apropiere, o ofertă pentru timp petrecut în doi. Ceva aici vine într-adevăr schimbat din partea acestei persoane, pentru că, iată, cu acest valet de cupe avem bunăvoința acestei persoane pentru a repara situația dintre voi și pentru a scoate de asemenea povestea voastră dintr-un soi de îngheț. Așadar, vă simțeați puși la rece aici, în această poveste, vă simțeați dați la o parte, înghețați, ceva între voi nu a curs așa cum trebuie. Ceva între voi fusese întrerupt sau ceva între voi se menținea la niște cote minime. Ori, odată cu această izbucnire a ta, ascultătorule, pare că această persoană se încălzește din nou, da, și reușește să aducă la viață ceva. Haideți să vedem ce reușește să aducă la viață. Avem o arcană a schimbării. Avem de asemenea pe cineva care până acum a dormit, da, și cealaltă persoană care a tins să se îndepărteze în timp ce acest partener dormea. Adică în timp ce acest partener nu se prea implica în relație sau se implica din când în când și nu suficient, în timp ce acest partener oferea în relație mai degrabă bucăți sau firimituri, iată, cineva ia atitudine, cineva întoarce spatele, cineva spune continuă-ți somnul liniștit sau nu, pentru că eu îmi văd de treburile mele și pentru că pentru mine a sunat acest ceas al schimbării. Și apare această atitudine foarte concretă. Adică, despre ce vorbim noi aici și ce trăim noi astăzi. Asta pare să fie atitudinea ta, ascultătorule. Ce fel de lucruri simți pentru mine, ce planuri ai cu mine, ce gânduri ai cu mine, ce vrei să faci cu relația noastră. Poate că tu aveai deja în minte aceste întrebări și s-ar putea să le rostești și s-ar putea să devii, ascultătorule, din ce în ce mai clar în legătură cu ceea ce se întâmplă în interiorul tău și în legătură cu ceea ce tu îți dorești. Pare totodată că tu realizezi din ce în ce mai mult ce vrei și ce îți dorești și încotro mergi și de fapt care sunt aceste nevoi ale tale, care sunt aceste cerințe fundamentale de la această relație. Și odată cu manifestarea ta și cu exprimarea ta și cu reacția ta, această roată se pune din nou în mișcare și cineva va trebui să se trezească, spuneam. Haideți să vedem mai departe ce poate să apară. Avem o persoană din Leu care poate interacționa cu cineva din Capricorn, cu cineva din Gemeni sau de asemenea cu cineva din Fecioară. Putem avea aici, în primul rând, un soi de salt neașteptat al acestei persoane și un soi de aprins lumina în interiorul său. Adică, dintr-o dată, această persoană pare să realizeze, are cel puțin două ocazii să realizeze ceva important. De asemenea, avem aici un 10 de bastoane. Vorbim despre greutatea pe care tu o resimțeai în această conexiune. Poate că duceai prea mult lucrurile de unul singur sau de una singură. Poate că din partea ta, ascultătorule, a venit foarte, foarte mult într-o perioadă scurtă și din partea celeilalte persoane a venit foarte puțin sau spre deloc. Așadar, un raport inegal din punctul de vedere al lucrurilor investite aici, în această poveste. Și spuneam că persoana asta dintr-o dată pare să facă un salt și dintr-o dată realizează ceva.
De asemenea, energia masculină care se uită către energia feminină. Energia masculină prezentă în două ipostaze, asta îmi arată că energia feminină din această citire s-ar putea să mai aibă o opțiune. S-ar putea să aibă de ales între o persoană într-un semn de pământ sau cu un ascendent într-un semn de pământ și o persoană dintr-un semn de foc sau cu un ascendent într-un semn de foc. Avem aici următoarele inițiale, litera I, litera R, litera N, litera S, litera A, litera F sau, de asemenea, mai avem aici litera V. Ca date de naștere avem 2, 12 ori 22, 7, 17 ori 27, 9, 19 ori 29 sau persoane care sunt născute pe data de 10, pe data de 20 sau pe 30. Așadar, două opțiuni prezente pentru energia feminină. Haideți să vedem mai departe ce ar putea să se întâmple în perioada următoare între tine și persoana care te interesează. Un 9 de cupe care vorbește despre împlinirea unei dorințe, o dorință mare. Avem de asemenea aici o carte a mișcării. Avem pe cineva care pleacă sau pe cineva care vine sau pe cineva care se întoarce sau pe cineva care plănuiește o anumită călătorie. Avem de asemenea destul de mulți indicatori ai mișcării, ai mutării dintr-un loc într-altul. S-ar putea să auzi ceva de la această persoană în legătură cu mutarea sau în legătură cu un transfer, în legătură cu un alt oraș sau cu o altă țară. Așadar, lucrurile nu vor rămâne aici pe loc. Și vedem către ce se îndreaptă de fapt această conexiune. Și simt că tu, ascultătorule, vei avea de ales între a rămâne aici în această conexiune, a mai aștepta, a mai avea ceva fapte la îndemână pentru a putea lua o decizie și a porni pe o altă stradă. Este o tensiune foarte mare prezentă aici între voi doi. E ca și cum nu ajungeți la un rezultat comun pentru că fiecare dintre voi ține de propria opinie, pentru că fiecare dintre voi are în minte un obiectiv diferit. De asemenea, haideți să vedem mai departe. Avem aici foarte multe gânduri negre ale acestei persoane și încercarea sa de a face față unui mediu care este din ce în ce mai constrângător. Adică, vechile scheme ale acestei persoane nu mai țin în momentul de față. Ceea ce odată a încercat și a reușit această persoană, acum nu mai funcționează la fel. Această persoană se simte pusă la colț și simt că din această situație s-ar putea să apară ceva neașteptat. Și avem aici trei arcane majore care vorbesc despre ceva la început, ceva ce poate să se încadreze pe o nouă cale, ceva ce se mută din tărâmuri ale non-angajamentului către o apropiere mai mare, către o oglindire unul în celălalt și către o relație, da? Deci ne mutăm din individualism într-o relație în doi. Ne uităm unul în ochii celuilalt și vedem acolo niște lucruri foarte prețioase și în același timp foarte profunde. Cred că tu și această persoană semănați din foarte multe puncte de vedere. Cred că în același timp vă luptați pentru a obține diverse lucruri. Iar cheia aici pare să fie de fapt calea inimii, calea sentimentelor, ceea ce simțiți unul pentru celălalt. În această poveste cu sus și cu jos, așteaptă-te la neașteptat. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare pentru citiri personalizate, meditații audio, cărți audio, cursuri de tarot. Te aștept pe site-ul www.taroterapia.ro
Abonează-te, dă un like și lasă un comentariu dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine.